Daniel să mă dai în slow motion. Nu pleca cu trotii fără cască. Nu cu asta. POV. Le zici celor de la Xiaomi că vrei să testezi cel mai vândut vehicul de la ei în China, le ceri un Ultra la test și asta e ce primești. Acesta este Xiaomi Electric Scooter 6 Ultra, nu este SU7 Ultra. Eu visez să testez un SU7 Ultra. Mă aude cineva la Xiaomi, aș vrea să conduc mașina aia. Dar până una alta, hai să vedem totuși acest scooter. Acum, rândem glumim, ăsta este cel mai tare scooter pe care l-a făcut Xiaomi vreodată. Dacă aș fi Steve Jobs al lui Xiaomi, i-aș spune chestia asta. Acesta este cel mai bun scooter pe care l-am făcut vreodată. Și este limitat la 25 de km/h, dar nu scapă de RCA. Însă, ăsta, așa cum îl vezi, o să-l despachetăm acum, îl ducem la asigurare, ieșim cu el pe stradă pe bune, pentru că e off-road. Deci este perfect pentru trotuarele din Corbeanca. Nice! Asta este cel mai bun, cel mai puternic și cel mai scump scooter de la Xiaomi și vine din cutie cu un încărcător însă destul de mititel. Pro tip, dacă vrei să îl încarci mai repede, nu în 10 ore complet, ăsta nu este de ajuns. Pentru asta există Fast Charger. 350 de lei. Șuruburi. Și acum motivul pentru care acest scooter o să aibă nevoie de RCA. Nu viteza maximă, ci greutate. Are 30 aproape 4 de kilograme. Unul din momentele alea când știi de ce te duci la sală. Hai să arăt. Prima șmecherie. Dacă nu merge cu YouTube-ul, mă apuc de Glovo. Deci, eu am fost în țări pe planeta asta unde puteai să chemi o motocicletă să te ducă, dacă te grăbești undeva. Acum, serios, sunt situații în care, prin București, la cât de aglomerat este, aș plăti să-mi ia cineva până din asta să mă duc la destinație. Dar, hai să o luăm foarte repede. Chestia asta nu este cum te aștepți. Scooterul ăsta este mult mai mare și mai mișto decât aștepți. Ce mie teamă este că unii o să uite la el și o să-și imagineze, îl hackeresc eu, îi dau upgrade. Ce trebuie să înțelegi este că îi trebuie asigurare RCA pentru că depășește greutatea, dar producătorul a limitat intenționat la viteza de 25 de km/h și asta este ok. Știi care e viteza medie de deplasare prin București? Media e 15. Așadar, cu 25 de km/h, dacă chiar te miști și nu trebuie să stai, s-ar putea să bați mașinile din trafic la medie, fără să depășești 25 de km/h și să rămâi pe limita legală. Hai aproape totuși să le arăt un pic chestia asta. Charge the scooter for more than 3 seconds before its first power on. Ok. Aici avem primul afișaj. Băi, dar e înalt. Chiar e mare. Bun. Iar aici jos avem o chestie pe care ți-o dau jos. Și aici sunt cifrele care contează. Astea sunt cifrele care fac diferența. Pentru astea o să dai spre 1000 de euro. Pentru că 1000 de euro cu TV inclus. Avem roți pe 12, motor de 1200 de W, dar viteza este limitată și ăsta are cea mai mare autonomie pusă până acum, din câte știu eu, pe un scooter de la Xiaomi. Ăsta poate să meargă până la 75 de kilometri, cu o singură condiție, să nu-i dai mai tare de 15 km la oră, ce vorbeam mai devreme. Deci, da, ai putea să mergi cu el teoretic aproape toată ziua, fără să ajungi la priză. Suspensie duală, o să vedem imediat, faruri, rezistență evident afară și se descurcă inclusiv pe pante de 25%, nu de 25 de grade. Poți să ai până la 140 de kg sau nu e recomandare să iei pe cineva cu tine pe scooter, deși am văzut că unii fac chestia asta. Frâne și pe față și pe spate și ecran de 3 inch. Hai să-l pornim. E un pic de overkill, dar după ce ai dat 5.000 de lei să mai dai încă 350 pe un încărcător rapid, s-ar putea să fie o idee bună dacă ai de gând chiar să pui la muncă
Uite, până și caterul mi s-a sortat. Dacă vrei să pui la muncă acest scooter electric. Dacă faci doar navetă, o să fie ok și ăla de casă. Dacă vrei doar pentru parc, nu e ăsta. Așa arată încărcătorul din cutie, așa arată încărcătorul rapid. Mai multă putere de încărcare. Dacă vrei un scooter electric, o trotinetă din asta care doar să dai prin parc, există inclusiv 6 Lite. Vestea bună este că pe toate celelalte sub-ultra nu e nevoie de RCA. Ăsta are nevoie de RCA că depășește kilogramele. Celelalte sunt mai ușoare de 25 de kilograme. Ține minte așadar două cifre importante. N-ai nevoie de RCA decât dacă depășește ori 25 de km la oră, ăsta nu, e limitat din fabrică, da, chiar nu pare, dar e, sau greutatea este până la 25 de kilograme. Și pentru că am fost întrebat de acolo din spate, să știi că eu chiar m-am documentat în legătură cu asta, ai putea să-l delimitezi dacă tot îi plătește RCA-ul. Nu ar fi așa de scumpă asigurarea, dar e important să o ai pentru că sunt foarte multe nenorociri care se întâmplă cu scutere, cu tot felul de rideri care nu știu ce fac cu ele. În lipsa unor norme clare și a unor controale pe măsură, vitezomanii de pe trotinete provoacă din ce în ce mai multe accidente. Și apoi dispar sau pur și simplu nu sunt asigurați și faci pagubă de pomană. Însă, dacă îl delimitezi, intri în altă zonă. Producătorul a fost suficient de prevăzător încât, în cazul în care vrei să te duci la nivelul următor, hai să-ți arăt. Limitarea la 25 de km la oră, avem serie de șasiu, avem... certificat și an de fabricație. Exact, și foarte important, pentru matriculare vei avea nevoie EU Declaration of Conformity. Acesta este faimosul COC, certificatul de conformitate, care îți dă dispozitivul, apoi pe baza seriilor și te poți duce cu el la matriculare încă o dată, dacă vrei chestia asta. Pentru că altfel nu e obligatoriu. Momentan, după legislația de la noi, tot ce trebuie să faci este să îi faci doar RCA, dar între noi fie vorba, nici măcar nu există norme de aplicare. Dacă te oprește un polițist, nu are baza pentru care să te controleze. Poate doar să te întrebe, tu să spui că da sau nu și cam acolo se termină discuția. Momentan, la momentul filmării mele, sper să se rezolve chestia asta pentru că îmi doresc să văd mai multe scutere pe stradă cu mai mulți rideri în legalitate. Avem nevoie de asta pe străzi, nu? Unul din motivele pentru care nu m-am dat de obicei pe chestia asta, deși am permis de motocicletă deja de câțiva ani, mă dau cu așa ceva, îmi place, este că alea dinainte mi se păreau prea mici și nesigure. Ce mi-a plăcut la Xiaomi este că au upgradat roțile, acum avem 12 inch. Ăsta este nivelul superior, asta are gardă la sol de 18 cm, 180 de mm și cu roțile astea de 25 de cm trece peste denivelări mai importante. Ei au spus off-road, în realitate, încă o dată, off-road la noi înseamnă trotuare proaste, denivelări, chiar gropi mai nou în 2026 primăvara. Deci plecăm de la roți mari, o roată mai mare, trece mai ușor peste denivelări și nici nu va aluneca la fel de tare dacă vei traversa o linie de tramvai. Cu cât este roata mai mare, hai să văd aproape, ăsta este secretul. Știu asta de pe vremea când aveam Vespa. O roată mai mare are o pată de contact mai lată pe asfalt, pe beton, pe orice suprafață. Dacă roata este mai mică, pata de contact se micșorează și ea și atunci evident că o să aluneci mai tare. Garda la sol, da, mă lasă să trec peste tot felul de denivelări, însă pe mine m-au interesat cel mai tare suspensiile și frânele. Avem suspensii și pe față și pe spate, este atât de înaltă, dar și suspensiile astea vor prelua foarte bine pentru că, fii atent. Nu prea poți face chestia asta pe un scooter ieftin, până când începi să îl forjezi, să-l riști, să îl rupi. Asta ar fi un exercițiu foarte bun de echilibristică. Așa. Apoi, partea care te va ajuta să te oprești, pentru că cu multă putere vine și multă responsabilitate. Nu avem așa multă putere, 1200 de W, avem frâne cu discuri și pe față și pe spate. Deci frâne, roți mari și suspensii duble. Asta e ceea ce mă interesează în primul rând înainte de putere, pentru că fiind electric, cu un cuplu de 45 de Nm se bate cu o Dacia cu motor de 1 litru. Asta face de la 8 km la oră la 25 km la oră 2,3 secunde. Te ajută la ceva?
informația asta? Hai totuși să o pornim. O să-mi pun casca și o să ieșim pe stradă, însă aștept momentan să-mi vină de la asigurator RCA-ul ăla și vă spun și cât mă costă și după aceea o să explorăm cu adevărat orașul, pentru că, dincolo de specificații, chiar sunt curios cum merge acest Ultra. Știi de ce e Ultra? Nu doar pentru că e vârful de gamă, ci pentru că are galbenul ăsta de pe SU7 Ultra. Asta e toată șmecheria. Galbenul ăsta de Bumblebee, Lightning Yellow, cum îi spune Xiaomi, este foarte fain. Știi că într-o perioadă aveam în portbagajul mașinii o trotinetă din asta mică? Motivul pentru care nu mi-am pus una așa de mare este că nu aveam încredere într-o trotinetă mică. Aceasta până acum era o soluție de last mile, ultima bucată până la destinație. Eu cred că, așa cum o vezi tu chestia asta, la experiența mea de mers pe un scooter electric care se conduce, pentru că ăla chiar prinde și 120 la oră, pe un scooter electric pe care îl conduci cu AU, ăsta poate să înlocuiască cu succes orice soluție de navetă în momentul ăsta. Și o să zic o chestie și să-mi fie iertat, dar astăzi m-am uitat în trafic la colegii de trafic din jurul meu. Mi-a fost greu să găsesc încă o mașină cu mai mult de un om în ea. Am trecut pe lângă zeci de mașini, de la un semafor la altul. După mi-am adus aminte de vorba unui amic de prin Covasna, care mi-a zis, zice: George, cred că românii sunt bogați. La cum am văzut eu prețurile la motorină? Avem chestii de cărat. Nu, facem navetă. Dar, măcar acum cât e vremea bună, suntem în martie, tare sunt curios dacă reușesc să mai convertesc și pe alții la transport alternativ. Pentru că asta înseamnă alternativ. Să ne mai dăm jos din mașini și să încercăm să mergem și pe două roți, și cu autobuzul, și pe jos, și pe sub pământ, cu orice altceva decât neapărat o mașină personală. Pentru că provocarea este să te conving că chestia asta este mai ieftină decât mersul pe jos. Nu neapărat asta, dar o soluție pe două roți. Te-ai gândit la asta? Ce nu a pus încă Xiaomi pe scuterele lor, și cred că înțeleg de ce, nu au pus USB. Că venea toată lumea și încărca, și atunci există această baterie de 5000 de la ei. Chestia asta. Xiaomi Ultra Fi Magnetic Power Bank. Sunt tare curios. La 15W, 5000, oare pe ce merge? Arată cunoscut simbolul ăsta. Ia să vedem. Cam doar 27. Prima dată trebuie să-i setezi tu un pin pentru conectarea prin Bluetooth. Mare atenție, atunci când îl scoți din cutie, prima dată îi pui tu primul pin. Next. Agree. E de apreciat, Xiaomi nu te lasă să pornești până nu te uiți 1 minut și jumătate la tutorial, căci este ok. Ce tare! Fără baterie poți să mergi cu 3 km la oră. Normal. Dar îți trebuie picioare la câte kg are asta. Poți să-l blochezi automat când e pe power off. Și cum îi dăm unlock? Next. Unlock password. Fii atent. Poți să-ți faci o combinație din astea pentru deblocare. Ce tare! Acum trebuie să fac o formă din asta ca pe telefon și să nu mai uit. Și dacă o uit. Ok. Skip for now. Done. Bun. Pentru că scuterul nostru este un obiect conectat, îi dăm un update de firmware, dar între timp, hai totuși să vă arăt câteva chestii din aplicație. Îmi arată autonomia, 57 de km cu o baterie la 76%. În momentul ăsta se și încarcă. Suntem cu încărcătorul rapid, îmi arată că se încarcă mai repede. Aici pot să deblochez motorul și am inclusiv setările de lumină. Asta mă interesează. Auto headlight. În momentul în care merg și am nevoie de lumină, se va aprinde automat și să am întotdeauna lumina din spate aprinsă. Tail light always on. Recomand întotdeauna și lumina de față și lumina de spate zi și noapte pornite ca să fii văzut. Hai totuși să facem și un update de firmware. O să-și mențină, aici poți să setezi, spre exemplu, să-și pună Bluetooth-ul pornit ca să poți să-l găsești, mai ales că, așa cum îl vezi, poate fi căutat cu aplicația Apple Find My. Deci nu trebuie să ai neapărat un telefon Xiaomi ca să-l găsești scuterul de la distanță, poți să-l găsești și cu un telefon, mai ales că va fi văzut și de alte telefoane și o să-l găsești pe hartă. Xiaomi produce mai nou și gadgeturi compatibile, apropo, cu ecosistemul Apple Find My, adică acest Xiaomi Tag.
și care de asemenea poate fi agățat la orice, are Bluetooth 5.4 și poate fi lăsat inclusiv afară. Cu chestia asta poți să staghezi orice gadget pe care apoi poți să-l găsești de la distanță. Apoi, nu știu dacă sunt cel mai mare fan al mersului cu căști pe urechi, dar dacă te duci undeva unde nu trebuie să fii neapărat atent la împrejurimile tale, s-ar putea să te ajute și niște căști cu noise cancelling, iar aceste Buds 8 Pro au high-res audio wireless, Dolby Audio și noise cancelling. Acesta este răspunsul celor de la Xiaomi pentru AirPods-urile Pro, la preț de Xiaomi evident, pe care le voi testa și pe astea odată ce ies off-road, căci că să știe și un pic de off-road. Și cu ocazia asta poate testez și un Xiaomi Watch 5. N-am mai testat de mult atât de multe gadgeturi dintr-o dată de la Xiaomi. Sunt tare curios însă de ceasul ăsta. Sincer, sunt la prima experiență cu un ceas și cu niște căști, nu doar cu scuterul, că pe scuter am mai mers. Gata, câteva minute am făcut și update-ul. Am mai adăugat între timp și 5% la baterie. Cu 82% aș putea să fac naveta cel puțin 3 zile în condițiile mele de navetă, dar mai bine testăm asta încă o dată pe stradă. A durat un pic, trag chestia asta a doua zi, pentru că abia acum am primit în sfârșit o cotație pentru polița RCA. Așadar, da, poți să mergi cu trotineta cu maxim 25 de km la oră pe banda 1, indiferent ce o să spună colegii de trafic. Și pe piste de biciclete dacă le găsești. Așa mi-a zis poliția rutieră. Bun, hai să-i dăm bătaie. Pentru a pleca, trebuie să o pornesc. În același loc unde e aspiratorul, ai și scuterul. Și mă interesează doar să-l deblochez. Unlock. Să zicem că erau mai multe acolo, era aglomerație, l-am și găsit prin Bluetooth, sunt lângă el. Ok, lămpile sunt pe automat. Assisted riding, nu cred că e nevoie. Poți să-i pun anti-slip. Provides anti-slip protection in slippery roads. Perfect, un fel de ABS. Energy recovery, standard. Vreau să facă și un pic de recovery, vreau să am boost mode, desigur, și vreau și un e-ABS, ca să nu se blocheze roțile în timpul frânării. Viteza de început la 3 km la oră și viteza maximă 25 de km pe oră. Pot să limitez la 15 dacă eu dau lui Vlad. Oricât aș trage de timp, nu o să scap de chestia asta, trebuie să ieșim în trafic. Sper să nu fie tragic. Oho! Și exact cum zice în specificații, în 3 secunde am ajuns la viteza maximă de 25 de km la oră. Și mi-arată autonomia, o văd aici, cu 70% baterie, în stilul ăsta de mers, aș mai avea 39 de kilometri. Sub promisiunea standard, dar mare atenție, autonomia aia promisă este la 15 km la oră, adică dacă mergi cam așa. Adică dacă mergi cam cu traficul. Astăzi bate vântul, dar cred că mă ajută o cască cu fața închisă. Boost modul ăsta mă ajută ca atunci când plec de pe loc să nu fie teamă, spre exemplu, la semafor, că o să blochez traficul sau că o să-mi ia mașinile înainte. De ce spun chestia asta? Din experiența de scuterist, știu că ajută să pleci primul ca să fii văzut și să nu fii îngrămădit la bordură. Cred că ajută, indiferent dacă ești sau nu pasionat de două roți, să treci pe la un curs, chiar și pentru bicicletă sau pentru scooter, pentru că ai o înțelegere mult mai bună pentru ce înseamnă să mergi pe două roți. Acum, varianta ideală, chiar dacă ai de gând să mergi pe una din asta, recomandarea mea este să faci măcar școala de A1. Că poate îți dai seama că îți dorești și un permis de motocicletă după aceea. Eu am permis de A, deși merg cu un scooter electric ceva mai mare, care prinde mai multă viteză, însă am ajuns să înțeleg foarte bine pasiunea oamenilor care merg pe distanțe foarte lungi pe două roți și cred că la un moment dat, sper eu înainte de pensie, să fac o astfel de călătorie lungă. Dar, momentan am ieșit ca să testez denivelări și asta este o denivelare pe care o trotinetă cu o gardă la sol mare o rezolvă bine. Să luăm și o groapă fără probleme. Xiaomi spune că Ultra 6 este de off-road. Acum, în realitate, este de bad road. Este, în loc să zică off-road, trebuie să-i spună Bucharest version. Pe o trotinetă mai mică n-aș avea așa de multă încredere să fac toată operațiunea, să merg în stilul ăsta, pe astfel de drumuri. Și în doar 2-3 minute am ajuns, spre exemplu, la magazin, dacă întreabă. Nu trebuie să caut neapărat așa de repede loc de parcare, deși trebuie să am grijă unde o parchez ca să nu rămân fără ea, nu? Avantajul este că poți să o încui și o să fie destul de safe din punctul ăsta de vedere.
decât dacă nu plecă cu ea pe sus. Însă, cei care au de gând să fură așa ceva, probabil că vor desface pentru piese, pentru că odată ce este asociată pe contul tău, nu poate fi condusă de altcineva, motorul se blochează, roțile se blochează și ea piuie atunci când este mișcată. Așa, ce ziceam de off-road? Hai să ieșim și pe un pic de teren de felul ăsta. Zero experiență la prima aventură pe așa ceva, chiar n-am absolut niciun stres. Acum sunt convins că sunt băieți care ar fi în stare să urce pe chestia aia cu așa ceva. La cum văd eu trotineta asta, acest electric scooter, sunt convins că se poate face inclusiv un pic de acrobație cu el. Ce tare! Își modulează accelerația, simte că sunt pe un teren mai prost. Chestia asta poate fi foarte fun. Adică tu crezi că tu e pentru navetă și pentru drumuri proaste, dar descoperi că poate și așa ceva. În boost modul ăsta, accelerația este surprinzătoare. Puterea motorului chiar se simte și sunt convins, sunt conștient că întrebarea pe care și-o pun cei mai mulți care se uită în momentul ăsta la aceste imagini este asta, poate mai mult de 25 de km/h. Sunt sigur de asta. Și am văzut pe stradă foarte multe trotinete din astea electrice care merg la viteze mult mai mari. Din păcate, de fiecare dată când văd o trotinetă de felul ăsta mergând foarte repede, mi se face milă de riderul ăla pentru că se expune unor riscuri foarte mari. Chestiile astea nu au airbag-uri, evident. Ești tu și planeta dacă se întâmplă ceva și limitarea asta de viteză are logică. Acum, pe măsură ce avansezi în vârstă, încep să înțelegi asta un pic mai bine, pentru că știi că fiecare durere se repară mai greu după aia. Ia, hai să vedem. Uite, cam așa arată o trecere peste o denivelare. Și aici își arată valoarea suspensiile. Nu doar pe off-road, unde poți să treci peste tot felul de denivelări, dar și peste dâmburi de genul ăsta. Sincer, pentru cineva care a mai mers pe scutere electrice și pe motociclete, chestia asta nu este o experiență foarte diferită. Accelerația asta rapidă, sprintul ăsta, boost-ul ăsta de 2 secunde și un pic până la viteza de 25 de km/h, mi se pare mai mult decât suficient. Pentru că, în realitate, cam asta este regimul de viteză prin oraș. Pentru navetă însă, în afara localității, da, o să te simți un pic încetinit. Dar am întrebat și nu o să-mi vine să credeți, dar poți să ieși cu așa ceva și pe DN1 legal. Cel puțin, asta mi-au spus oamenii de la poliția rutieră. Deci, da, poți să conduci, încă o dată, cu limite de 25 de km/h. Asta poate să fie într-adevăr frustrant față de ceilalți participanți la trafic, dar cu toate astea, am o problemă. Da, poate fi frustrant pentru ceilalți când o să treacă pe lângă tine și tu nu ai cum să mergi legal mai repede de 25 de km/h. Riști să ții coloana pe loc, acolo unde se mișcă în sfârșit. Pentru că acolo unde stăm cu toții la semafor, tu o să te miști când ei o să stea. Acesta este adevăratul test, o să ies pe șoseaua Aerogării. Nu este încă vârf de trafic, e 14:43 la momentul la care am ieșit eu, dar sunt tare curios cum mă vor trata și ceilalți colegi din trafic. Exact cum ziceam mai devreme. O altă chestie care îmi place este că pot să-mi pun picioarele unul lângă altul, nu trebuie să fac unul în față, unul în spate. Și am destul accelerație cât să ies. M-am înscris. Da, din momentul ăsta haideți să facem împreună un experiment. Am o cameră 360 și o să încerc cu privirea să îmi dau seama dacă printre mașinile printre care o să trec acum vedem mai mult de un om. Hai! Un om, o mașină, un om, o mașină, un om, o mașină, doi oameni într-o mașină, un om, doi oameni, un om, 1, 2, 2, 2, 2. Și aici m-am strecurat chiar mai bine decât scuterele și motocicleta. Am recuperat viteza motocicletei cu cât de suplă este trotineta mea, scuterul meu electric.
Deci la ce câștigă până la urmă soluția mea? Evident, să strecoară mult mai bine. Și o chestie la care nu mă gândeam înainte să ies în trafic, de aici de sus am o vizibilitate excelentă. Garda asta la sol de 180 de milimetri și suspensiile astea duble, eu văd peste mașini în momentul ăsta, am o vizibilitate excelentă și pot să anticipez ce se întâmplă în trafic astfel încât să nu forțez frânele. Nu aș vrea să ajung să testez nici ABS-ul, nici controlul tracțiunii, nici nimic din electronica unei chestii care, între mine și planetă încă o dată, are doar două petice destul de mici de cauciuc. Însă îmi plac anvelopele, sunt suficient de late, dar și suficient de moi și împreună cu suspensiile nu am senzația rigidă, dificilă de pe o trotinetă obișnuită. De-aia îmi vine mai greu să zic trotinetă pentru că se califică, nu? În momentul ăsta ca un scooter. Ce fac colegii mei cu scutere clasice care se duc pe linia de tramvai în momentul ăsta, o fac probabil din frustrare că nu pot să croșeteze traficul. Și probabil că aș fi fost tentat și eu, dar sunt mai puțin expus tentației atunci când chiar pot să mă strecor. Bun, continuăm experimentul. Un om în mașină, un om în mașină, încă un om în mașină, om în SUV, 3 oameni într-o mașină. Felicitări tuturor celor care au cel puțin 2 oameni într-o mașină. De acum, there is no going back, am intrat pe DN1, pentru că așa mi-a zis poliția rutieră că pot. Și deja, da, mă simt mai încet decât toți ceilalți. M-aș fi bucurat să există o pistă de biciclete aici, nu există așa ceva, așa că trebuie să am mare grijă cum stau în banda 1, pentru că șoferii aici întotdeauna vor fi tentați să accelereze, pe bună dreptate. Că după ce stai în trafic foarte mult, vrei să o iei repede și nu vrei să stea în fața ta un scuterist, însă, acum, ori de frica livratorilor care sunt un pic kamikaze, probabil șoferii au devenit un pic mai atenți cu cei pe două roți. Se întâmplă prea des accidente cu omuleții ăștia de la livrări, apropo. Zilele trecute, chiar ieri a fost un accident la noi pe Caranfil. Se aruncă, ies în trafic fără niciun fel de asigurare și asta este într-adevăr periculos. Aici, spre exemplu, hai că mi-a dat spațiu, s-a comportat bine colegul cu SUV-ul. L-am bătut la semafor, m-a depășit pe DN1. Așadar, dacă ești unul dintre colegii de trafic care se uită la unul ca mine și li se pare că se mișcă prea încet, o fac pentru că respect legea și limitarea tehnică a acestui autovehicul. Dar în realitate, la oră de trafic normal, că n-am ieșit atunci când e traficul maxim aici, eu fac drumul ăsta în fiecare zi. Dacă aș putea să merg cu 25 de km la oră cu mașina, aș fi mai mult decât fericit pentru că aș ajunge acasă mai repede decât o fac acum. Denivelări, guri de canal și câte un șofer care își imaginează că e banda lui de fapt. Astea sunt riscurile cele mai mari de cele mai multe ori. Ce-mi place că semnalizarea piuie. Asta mi-aduce aminte și mie, dar pentru cei din jurul meu care au un pic de atenție, mai ales vara când mai deschidem câte un geam, chestia asta cred că va fi foarte de ajutor. Hai să mă luăm un pic de drum rău. Cred că n-au mai fost așa proaste drumurile în București de 10-15 ani. E mai rău ca niciodată, dar măcar nu sunt gropile alea mari de imediat după de zgheț. Încă o mențiune importantă. Una dintre chestiile la care sunt întotdeauna atent atunci când ies pe două roți este, da, într-adevăr, să am asfalt uscat, însă praful poate fi cel mai mare dușman al tău, pentru că praful un pic umed poate fi foarte periculos. Poate fi mai periculos decât poleiul. Și avem foarte mult praf pe străzi. Iar în jurul acestor șantiere, care nu prea respectă regulile de mediu, oricât de mult ne dorim noi metrou, companiile astea, ia uite, știu cum arată drumul fix lângă șantierul lor, aici ar fi trebuit să fie motorată strada, pentru că praful distruge aderența. În momentul în care se umezește, dar chiar și uscat dacă este, frânele nu vor ține la fel. Cred că pot să spun de acum chestia asta. Merg de vreo 20 și ceva de minute, cred. Scuterul ăsta mă recâștigă pentru trotineta electrică, dacă vrei. Este o experiență mult mai faină decât mă așteptam, în ciuda vitezei limitate. Avantajul e că dacă n-aș mai avea baterie, aș putea să dau la picior fără stres. Nu se simte chiar așa de grea pe cât este. Pe hârtie, kilogramele alea pun o problemă și asta poate fi o problemă pentru cei, spre exemplu, care
vor să urce acasă la bloc în apartament, da, sunt 34 de kilograme și dacă ai vreo rampă undeva de unde trebuie să o ridici, nu e ușoară. Ajută să faci sală, nu? Și acum ăsta este scenariul ăla tipic, da? Ești pe scooter, trotinetă, bicicletă, orice, ai ajuns primul în fața semaforului și trebuie neapărat să fii primul care pleacă, altfel vei fi împins la margine de mașinile care vin din spate. Dovada că poți să pleci cu electrica primul de la semafor se aplică și la scooterul ăsta, la trotineta asta. Și evident, trebuia să-mi iau primul claxon. O, ce aproape a trecut! Da, ce nu știu colegii de trafic este că am drepturi egale cu ei. Cu toți avem drepturi egale. Și cu asta mă apropii de final. V-aș lăsa cu concluzia asta, că un om pe 2 roți este egal cu un om pe 4 roți. Ca valoare, suntem cu toții oameni și avem valoare egală. Faptul că tu vii pe 4 roți nu înseamnă că ai o valoare mai mare. Faptul că ești mai mare nu înseamnă că ești mai important, inclusiv în fața legii. Nu vorbesc doar despre morală și despre bun simț pe care ar să-l avem cu toții atunci când trecem pe lângă o trotinetă. Banda 1 trebuie împărțită și cu bicicletele și cu trotinetele. Nu ne-am născut în mașini. Și v-aș încuraja pe toți să vă gândiți la chestia asta data viitoare când vă faceți planul de navetă, mai ales în condițiile astea, pentru că v-am promis că vă dau un exemplu foarte clar. Știți că s-a făcut un studiu, ești mai ieftin să mergi cu trotineta electrică decât să mergi pe jos, pentru că tu trebuie să mănânci ca să arzi calorii și să mergi pe jos. Mâncarea pentru a genera calorii, ca să mergi pe jos, e mai scumpă decât curentul pe care îl bagi în trotinetă. Și iarăși Deci sunt pe aerogări în momentul ăsta la următorul semafor și am ajuns din urmă pe toți cei care m-au depășit de la ultimul semafor. Sunt unii care erau fix lângă mine la semaforul de la aeroport. Ce vă ziceam cu viteza medie? În oraș este imposibil să bați cât de practică poate fi o astfel de soluție. Și vă încurajez să vă gândiți la așa ceva cu măsurile de rigoare, de prevedere care se impun. Faceți-vă neapărat toate formele legale. Chiar dacă încă nu există norme de aplicare pentru RCA și da, poliția încă nu poate amenda, vă încurajez să aveți o astfel de asigurare ca să aveți peace of mind, să stați liniștiți. La 250 de lei, cam cât am văzut eu că este RCA-ul pe an, nu mi se pare mult deloc. 500 de lei chiar cu decontare directă, dacă vrei neapărat și așa ceva. Ajută să ai asigurare și mi se pare că nu sunt bani mulți pentru a avea liniștea asta mentală. Evident, aș fi un pic mai atent și la echipament. Spre exemplu, eu astăzi nu am mănuși, mi-ar fi fost de folos unele... Mulțumesc! Mi-ar fost de folos niște mănuși nu doar pentru protecție, ci și pentru, evident, pentru frig, când bate vântul. O geacă mai bună, da, niște protecții dacă ai de gând să faci chestia asta foarte des. Dar dacă faci niște cursuri, măcar pentru permis de A1 sau chiar de categoria de motocicletă, o să ajungi să înțelegi mult mai bine ce înseamnă mersul pe 2 roți și o să fii atent și la ceilalți și la tine. Și asta te va ține în siguranță mai mult decât să te bazezi pe toți ceilalți din jurul tău, pentru că nu te poți baza pe atenția celorlalți, mai ales în zilele noastre, exact cum vedem aici. Asta nu este trotineta pe care să-ți o iei ca să te duci să te dai prin parc. Asta este o trotinetă cu care poți să navighezi orașul, poți să faci chiar și navetă și poți să o faci nu doar mai distractiv, ci și mai sigur decât orice altă trotinetă, scooter electric care am fost până acum. Și v-aș mai lăsa cu un gând. Cred că un om într-o mașină și cu un om pe un scooter sunt fiecare câte un om. Dar în 2026, un om pe un scooter electric s-ar putea să fie un om mai deștept, pentru că o să rămână cu diferența de bani în buzunar. Cred că investiția într-un astfel de scooter se scoate destul de repede raportat la prețurile la carburant din zilele noastre. După cum ați observat, am mers prin trafic, majoritatea mașinilor sunt cu un om în ele și chestia asta mă surprinde în fiecare zi. Așadar, haideți să încercăm să folosim mașinile dacă suntem măcar 2 în mașină sau pentru drumuri lungi. Pentru oraș, încurajez pe toată lumea, așa cum încerc și eu să fac de câțiva ani, să merg cât mai des pe 2 roți, pe jos sau cu transportul public,
pentru că altfel ne vom sufoca cu toții în trafic. Și de-aia îmi place soluția asta, de-aia v-am recomandat-o. Nu este cea mai ieftină, mai sunt destule variante, pleacă de la 6 Lite, cea mai mică, până la această Ultra, dar toate sunt limitate la 25 de km/h și asta mi se pare mai mult decât ok. După cum ați observat, nu am nevoie de mai mult prin trafic. Și ca să mă la final, mai multe informații despre Xiaomi Ultra 6 găsești mai jos în descriere. Un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine. Și dacă vi se pare interesant ce se aude acolo, se aude un flex, pentru că acolo fac un carport fotovoltaic care o să încarce până și trotinetele astea, dar despre asta mai vorbim aici pe canal. Numai bine!